Uită-te mă pe unde mergi, nu vezi că ești pe mijlocul benzii? Șefule, trebuie să-mi pun mintea la contribuție, du-mă și pe mine până la mașină. Care mașină? Te pup, șefule. Niște caburi care vor să facă dreptate. Mă trezesc speriat și îmi sun iubit și îmi spune că în fața casei e toată elita. Mă imploră să mă predau și într-una plânge. Aș vrea să mă predau, dar am răutatea în sânge. E ghidi Mercedes, Mercedes. Mișcă-mă pizza, pizza de râs să-ți fie. Te uiți mă pe unde mergi cu mașina aia ta, că ai intrat pe contrasens. Bă, te uiți mă înainte pe unde mergi. Băi, tu cum vorbești cu mine cu geamurile închisă? Ia stai așa, șeful. Bă, nebunule, tu te uiți pe unde mergi? La fleca, că avem niște probleme cu unul. Ce colegul mă și ce probleme? Fiți-ar capul de râs să-ți fie, că nu ești în stare să conduci. Culoare portocalie. Nu ești în stare să mergi. Geamuri. Boss. Pleacă de la geamul meu. Pleacă de aici. Bă, pleacă de aici. Bă, pleacă de aici, jegosule. Dacă nu plec, ce faci? Bună ziua, cadet Gicăla. Bă, nebunule. Vă rog frumos să semnați aici, domnule. Da, stai așa că m-a oprit Gaburi aici. Da, nebunule, m-a oprit pe galben, ai nebunit? Și acum intră în hidrant. Absolut fenomenal. Am înțeles. Păi n-am fugit, mi-a fost frică. Eu n-am făcut tentativă de omor. Păi cum să poată cisterna asta să fugă de poliție? Cum să comentez tu cu nevastă, a făcut su ochelarii mătii. Hai, domnule, vă rog frumos. Vă rog să păstrați că dacă nu-l acționez pe ăsta. Păi dacă mă jură boschetarul ăsta, care seamănă cu Alex Velea. Care boschetar și care Alex Velea? Mamă, ce faci? Ce faci ăsta, mă, frate, mă? Aici este o parcare privată, vă rog eu frumos. Da, domne, și sunt judecătorul, am permisiune de la chestor. Nu aveți nicio permisiune de la chestor cheamă să intrați în chestorul, parcare privată. nu mai fă pe șef aici și cheamă chestor odată. În parcare privată nu aveți voie să mergeți. Aveți o intrare în față la selfie și așteptați acolo. Domne, sunt judecătorul și reprezentant legal. Nu sunteți niciun reprezentant, vă rog, rămâneți afară. Domne, te rog frumos să nu mai mă abuzezi. Rămâneți afară, v-am zis, sau vă încătușez. Rămâneți afară. Domne, nu ești niciun chestor. Ieșiți afară din secție. Domne, așteptați. S-au angajat ăștia pe tine aici, că nu înțeleg. Așteptați. Nu aștept nimic, băiatule, să reprezentat legal. Încălcați drepturile, sunteți corupți, meritați banat pentru treaba asta. Bă, băiatule, ce faci, mă? Cu arma în mână. Bă, ia să vedem noi. Faceți frumos la secție, faceți o reclamație. Foarte simplu să faceți o reclamație. Nu mai vorbiți peste mine. Păi vorbiți peste mine. Nu mai vorbiți peste mine dacă aveți cei 7 ani de acasă cu aia 12 ani de facultate sau cât aveți. Deci a spus clar domnul Acumască că are dreptul la un avocat. Bun, are dreptul la un avocat. Nu intrați într-o parcare privată ca la dumneavoastră acasă și mergeți pe aici și intrați pe aici. V-am spus clar de 2-3 ori să așteptați afară că vă chemăm noi și să intrați prin față. V-am amenințat și cu arma din dotare și tot nu ați ascultat. Domnule, domnul Toma de față când am venit să reprezentatul... Alo, domne, ce faci? Deci eu m-am săturat de comentariile astea și de toate astea. Ori ești avocat, ori nu știu ce, nu mai suport. Domne, lasă-mă jos, a zis să mă las jos. Urlu la tine, stau să urlu la tine, dar nu mă mai interesează, mă. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you.